Bruxismul este una dintre cele mai ascunse cauze ale deteriorării dinților. Presiunea constantă uzează smalțul, creează microfisuri și de asemenea expune straturile sensibile. În timp, poate duce la durere, crăpături sau chiar la pierderea dinților. Mulți oameni fac acest lucru în timpul somnului din cauza stresului sau unei mușcături incorrecte. De multe ori, dentiștii observă daunele înainte ca pacienții să le simtă. Gutierele de noapte, gestionarea stresului și chiar simpla igienizare acasă îți pot proteja zâmbetul de daunele ireversibile ale bruxismului. Trebuie să știi că dinții tăi se uzează probabil în fiecare seară fără ca tu să simți.